Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la două citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să-ți transmită în legătură cu situația în care te afli, ce anume urmează să se întâmple, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire în toată povestea asta, da? Dar și viitorul situației. Și avem numărul 1, cristalul argintiu, numărul 2, cristalul mov. Poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană, poți să alegi un număr pentru o situație, un număr pentru o altă situație. Poți să asculti și ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii care variantă este cea mai potrivită pentru tine. Da? Și acestea fiind spuse, ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Începem cu numărul 1, cristalul argintiu, cristalul gri. O să folosesc tarotul țigănesc. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături, îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru toate mesajele frumoase, dar și pentru faptul că distribui, da, aceste videoclipuri. Ok, văd aici o femeie, nu știu, puțin invidioasă sau este o femeie care se simte mințită, e cineva care vrea să se răzbune. Este o energie a unei femei care, nu știu, fie poate ești tu, da? Și poate ai trecut recent printr-o despărțire, printr-o separare. Poate, cine știe, este vorba despre cineva din jurul tău care trece printr-o perioadă dureroasă. Să văd un inamic aici, da? Pentru bărbați, atenție la o femeie, da? La o femeie. Este energia unei persoane care spune ceva de genul, că nu mai am nimic de pierdut, da? Și știți cum se spune că o persoană, da, este în stare de orice când are pentru ce să lupte, dar și când nu mai are, mă rog, ce să piardă, da? Și e mai periculos aici când nu mai ai ce să pierzi, da? Poate pur și simplu este energia ta, da? Și poate nu mai ai încredere în cineva, în ceva. Pentru tine avem aici o bucurie neașteptată, un nou început frumos, o nouă persoană, o nouă viață pe care ți-o dorești, dar și o dorință fantastică de a te elibera. Hai să vedem despre ce e vorba, ce e cu bucuria asta, cu acest nou început. Poate are legătură și cu banii, și poate e ceva legat și de planul financiar. Intrigi între femei. Nu știu, pentru tine văd o persoană aici care e ca și cum se bucură de viață în continuu. Este o persoană care își schimbă foarte rapid starea de spirit, dar este și un moment în care simte că parcă vrei să te eliberezi dintr-o situație tensionată. Poate este vorba despre relația cu o prietenă, o problemă din familie, o problemă la muncă. Lacrimi, veste rea, bani puțini și supărare. Deci e clar aici numărul 1 că în momentul de față, nu știu, parcă e ca o nebunie totală, da, ceea ce se întâmplă. E o nebunie totală. Bani mulți, da? Poate este o neînțelegere în legătură cu o sumă de bani sau o neînțelegere privind o casă, da? Privind o bancă, o instituție, un proiect. Pentru casa ta avem un cadou, deci uite, primești un cadou. Un cadou sau ceva important ce se întâmplă undeva la o zi de sărbătoare. Poate să fie și un moment în care începi să-ți faci cadouri, începi să te respecti mai mult, începi să te iubești mai mult. Hai să vedem ce e pentru casa ta. Poate e o zi de naștere, da? Lacrimi, da? Lacrimi. E o persoană înlăcrimată care ți aduce un cadou sau într-o situație, da? Uite, cineva care vrea să-ți vină în vizită, da? Și care e înlăcrimat, e supărat. E o persoană vicleană. E ca și cum aici cineva încearcă să-ți ofere un cadou sau încearcă să te mulțumească cu ceva anume, dar e o persoană aici puțin vicleană, cineva care are niște gânduri, e cineva care suferă. Boală, deci poate e cineva care are și o problemă de sănătate sau are probleme cu sufletul său. În curând, dragoste. Deci, în curând te întâlnești cu cineva, primești niște cuvinte frumoase. Poate chiar cunoști pe cineva sau persoana iubită te poate contacta.
cununie, relație și cunoștințe noi. Nu știu, un contract nou pe care îl semnezi, o persoană nouă pe care o cunoști, dar poate să însemne în viitorul apropiat, deci foarte curând, faptul că poți să afli despre o veste interesantă de la o persoană stabilă, de la o persoană sinceră. Deci în curând cineva aici vrea un nou început. Poate să fie o nouă persoană pe care o cunoști și, nu știu, te împrietenești cu omul ăsta. Dar iar este la baza pachetului noutăți plăcute, proces, judecată, o hotărâre. În viitor, dorință. Deci, în viitor, aici mie mi-apare un moment pasional pe care îl poți avea sau în viitor, cine știe, faci ceva ce îți place ție. Pentru că te văd aici foarte energic, foarte visător. Poate, cine știe, o discuție pe care o poți avea cu o persoană care îi place să trăiască viața. Ia să vedem noi. Uite, un bărbat mai tânăr în viitor sau un bărbat cu un aspect fizic mai tânăr poate să fie. Da? Cineva care vrea să te contacteze, vrea să te cunoască. O tranziție, o schimbare și o petrecere. Te dorește cineva în viitor. Aoleu. Deci, numărul 1, aici lucrurile se schimbă radical. Da? Poate apare o nouă persoană în viața ta. Apare o nouă persoană. Sau te îndrăgostești tu de cineva. Dar aici pentru cei mai mulți e vorba de dragoste. Poate să fie ceva la nivel de flirt, da? Nu e neapărat să se întâmple ceva fizic, dar eu văd clar aici o schimbare mare. Ce nu știi tu în toată povestea asta? Un copil, ceva legat de un copil, nu știi. Fie despre copilul tău, despre un nou proiect, despre o persoană mai tânără sau despre un nou început, da? Care se desfășoară în viața ta. Hai să vedem ce e cu acest copil aici. Ce nu știi tu? Cineva care vrea să te revadă, cică. Un copil care vrea să te revadă. Sau poate să fie o nouă persoană, da? Pe care poate o știi din vedere și persoana asta vrea să te revadă, vrea să-ți scrie. Deci e cineva și puțin supărat. O surpriză. Deci cineva aici se pregătește să facă o surpriză. Poate este o persoană mai copilăroasă din fire sau o persoană imatură din punct de vedere emoțional. Da? Uite, o invitație pe care o primești de la cineva. Pe neașteptate, da, e un mic mare scandal aici sau o rupere a unei situații, o schimbare bruscă, o pierdere, cineva care se ceartă, cineva care trece printr-o situație limită. Să vedem despre ce e. Dragoste sinceră. Deci pe neașteptate cineva se pare că face un gest total surprinzător, da? În legătură cu dragostea. Se pierde o dragoste sinceră, nu știu. Proces și judecată. Pe neașteptate. Deci aici cineva ia o hotărâre în legătură cu dragostea, în legătură cu o persoană. Este o veste onorabilă, este o veste bună. Ca și cum poate afli despre un cuplu, dacă se separă sau din contra, ți-am zis, cunoști pe cineva și persoana asta și vrea ceva stabil cu tine, ceva serios. Și ce o să te mire în toată situația asta? Bani puțini sau, nu știu, o sumă mică de bani sau poate să fie o supărare a unei persoane sau poate o să te mire ceva care ține de rutina zilnică, deci un gest pe care cineva îl face. Ia să vedem noi ce e cu ce o să te mire. O casă străină și un sfârșit. Da? O să te mire faptul că cineva, nu știu, renunță la o casă sau cineva se mută. Poate să te surprindă, atenție, și faptul că se termină o perioadă în care au fost cheltuieli în viața ta. Sau faptul că te muți poate să însemne. Dar din nou, uite, e o veste bună, e o veste onorabilă. O să mai cer o carte pentru povestea asta. Simt eu că e ceva ce se întâmplă rapid.
Da? Deci că văd aici o bucurie mare. Hai să vedem totuși... Vreau să clarificăm puțin aici, că e clar numărul 1, că lucrurile se schimbă destul de mult. Da? Hai să vedem aici ce nu știi tu, ce e cu persoana asta nouă sau cu persoana asta care este imatură. Ce nu știi tu, da? Persoana asta, uite, e ca și cum vrea să facă un sacrificiu, vrea să-ți facă un cadou. O legătură, văd, cu zodia Pești pentru unii. Cineva se sacrifică, cineva vrea un nou început, dar poate să însemne și cineva care vrea să-ți vină în ajutor într-un moment dificil. Este o persoană asumată, sigură pe ea, este un împărat, deci o persoană cu autoritate asupra ta sau o persoană care este sigură pe ea și omul ăsta vrea să vindece, vrea să repare ceva. Hai să vedem, wow, pe neașteptate, mi-a ieșit deja 9 de monede, deci pe neașteptate e ca și cum cineva, fie aici își pierde încrederea, deci fie tu îți pierzi încrederea în cineva, fie este vorba despre un gest uriaș, un gest total surprinzător, legat de dragoste, dar legat și de o sumă de bani. Da? Poate avea legătură și cu o persoană independentă din punct de vedere financiar. Cineva care vrea să se apropie de tine, că pentru unii văd clar aici un nou început. Cavalerul de spade, deci cineva care zice lucrurilor pe nume, cineva care face un gest ciudat, un mesaj, un apel telefonic, nu știu. Cinci de cupe, deci niște regrete pe care cineva le are. Da? Cineva care e dezamăgit aici, sau cineva care minte. Hai să vedem ce o să te mire, că sunt curioasă. Doi de spade, 9 de cupe. În situația aceasta, nu știu, vei rămâne surprins că îți găsești liniștea, îți găsești pacea. Surpriza ține de un împărat sau de o persoană cu autoritate. Da? Poate să fie vorba despre un contract, despre o reducere, despre o discuție serioasă privind o logodină, privind oficializarea unei relații, poate pentru unii e vorba de o despărțire, depinde. Dar ideea este că, numărul 1, aici clar mi-apar niște schimbări destul de mari. Să vedem îngerii romantici ce zic. Numărul 1. Avem așa, să-ți chemi sufletul pereche, rugăciunile, afirmațiile și vizualizările te ajută să ajungeți împreună. Avem căsătorie, da? Situația asta se termină cu o căsătorie sau căsătorie poate să însemne și un contract și poate să însemne și ideea aceasta de a fi împreună cu cineva oficial sau de a se logodi. Da? Nu e neapărat nevoie toată lumea să se căsătorească cu acte. Și aici avem o așteptare, ci că se merită să aștepți, că timpul divin e la muncă în favoarea ta. Este o persoană aici care tot face, nu știu, face un efort pentru a controla o situație, pentru a controla ceva din trecut. Hai să vedem și acest oracol ce spune. Oracolul vorbește despre despre o deblocare, despre o cheie, un secret. Și văd o persoană puternică aici, este o persoană care se mișcă greu, este o persoană asumată. Da, e cineva care trece prin niște provocări și care ia o hotărâre, nu știu. Da, deci în final, că am vrut să văd totuși spre ce duce chestia asta, spre pace.
Deci apare porumbelul păcii, e o veste de pace, o veste bună, o împăcare, poate să însemne. Da? Și e clar, un sfârșit și un nou început. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile și nu uita că dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să-mi lași un comentariu. Te invit cu drag și pe aplicația Cristina Zurba, acolo unde discutăm, da, în fiecare zi ai articole despre energia zilei, despre fiecare zodie. Tot acolo, de asemenea, poți să vezi o astfel de citire pentru sufletul tău oricând ai nevoie de o ghidare. Ai culoarea norocoasă, numărul norocos, se analizează și relația dintre tine și o anumită persoană. Aplicația este tradusă în 14 limbi, deci e foarte mult, așa că te invit cu drag acolo dacă ești curios, te îmbrățișez și să ne revedem cu bine și data viitoare. O zi sau o seară cât mai frumoasă îți doresc. Bine ați revenit, cei de la numărul 2, cei care ți ales cristalul mov. Hai să vedem ce mesaje are tarotul numărul 2. Voi folosi tarotul țigănesc, iar apoi vom clarifica cu tarotul meu. Să vedem numărul 2, te rog să te gândești la ceva, la cineva, la o situație, să vedem încotro se îndreaptă lucrurile. Ce trebuie să știi? Ok. De aici o persoană puțin tristă, cineva care este mereu pe drumuri, poate este o persoană care a pierdut ceva recent, poate a pierdut niște bani, un loc de muncă, o relație, da? Cineva care are o supărare mare în suflet, în casă, poate a avut o pierdere în casă, poate a avut ceva anume. Dar văd aici pe cineva care stă și așteaptă, stă și plânge, stă și suferă, dar nimic concret. Pentru tine în acest moment, uite, dacă ești femeie, te concentrezi foarte mult pe tine, pe sufletul tău, pe cine ești tu cu adevărat, te iubești, te respecti. Pentru bărbați, că dacă ești bărbat, aici te concentrezi mult pe această femeie. Da? Contează mult pentru tine. Este o persoană importantă, numărul 2. Și să vedem ce e cu persoana asta. Bun. Femeia asta, sau, mă rog, poate ești tu dacă ești femeie, ți-am zis, nu știu, e tare supărată pentru ceva, da, care ține de familie, care ține de casă, poate avea legătură și cu o problemă legată de o instituție publică, da? Văd lacrimi și o casă, deci niște lacrimi, o supărare aici în momentul de față, numărul 2. Dacă ești bărbat, uite, este o femeie care este foarte supărată în suflet. Poate a avut o pierdere, da? Pentru casa ta e un hoț, da? Ia mare atenție cine îți intră prin casă, da? Poate să fie cineva care îți fură energia, da? Aici, tot pentru casă, văd o persoană care, nu știu, sau evită, da? Să-și facă o casă. Poate tu, da? Dar din moment ce ești supărat sau supărată, eviți să-ți faci o casă. E cineva care intră, nu știu, îți intră noaptea, ia ceva, pleacă, sau cineva care face lucruri pe la spatele tău, mai poate să însemne și poate e un moment în care, nu știu, vrei să pleci, vrei să te muți de urgență, vrei să faci ceva. Pentru că, uite, pentru casa ta mi-ește aici o scrisoare, o invitație, o surpriză. Pentru casa ta, cineva care îți face o invitație, da? Zice, hai să ieșim undeva, hai să facem ceva și tu deschizi ușa și ieși, fix când simți. Pe de altă parte, văd aici pe cineva care poate să-ți vină în casă, e cineva care nu e foarte sincer, da? Este o persoană, nu e neapărat o persoană rea, dar cu hoțul aici poate să fie cineva care minte sau cineva care fură, cineva care ascunde ceva. E o persoană care face lucrurile așa pe la spatele tău. Da? Și persoana asta poate să facă o invitație, surpriză. În curând, un bărbat, văd aici, da? Deci dacă ești femeie, te întâlnești cu un bărbat,
Dacă ești bărbat, în viitorul apropiat vei lua atitudine în legătură cu o situație. Și hai să vedem despre ce este vorba. Proces și judecată. Deci dacă ești bărbat, în viitorul apropiat vei lua o hotărâre importantă. Dacă ești femeie, aici în viitorul apropiat este cineva care te contactează și îți dă o veste în legătură cu o hotărâre, în legătură cu niște acte. Ia să vedem. În curând. Și cu bărbatul ăsta aici. Companie plăcută. Na, cineva, uite, în curând vrea să se întâlnească cu tine. Dacă ești femeie sau dacă ești bărbat, ți-am zis, tu iei atitudine aici și vrei să te întâlnești cu o persoană, să stați de vorbă, să hotărâți ceva. Poate ceva legat de acte, poate e o ședință, este o decizie mare, poate legată și de zona profesională. În viitor, da? Fidelitate, un prieten sincer. În viitor văd pe cineva aici care ți este fidel, care îți stă alături, cineva care suferă. Este o persoană care e ca și cum zice, băi, eu nu accept că s-a finalizat colaborarea, eu nu accept că nu mai suntem prieteni, eu nu accept că s-a terminat totul. Poate, nu știu, pentru alții este vorba despre un prieten care vine către voi și vă dă o veste. Este o veste importantă. Ia să vedem. Ce e cu prietenul ăsta? Este o persoană care suferă, dar știți cum e cineva care... intrigi între femei. Deci poate e un prieten care are niște probleme și care îți dă o veste, dar parcă e cineva aici care stă și se lasă certat. Uite, câinele ăsta stă lângă mormânt, da? Stăpânul nu se mai întoarce de acolo, e clar, deci nu există așa ceva, da? Dar totuși, uite, se lasă certat, da? Se lasă... Boală. Da, poate e cineva care are o problemă de sănătate în viitor. Cineva care e supărat, supărată. Da, poate e o persoană care a pus punct, nu știu, și-a dat demisia, a pus punct la o prietenie, la ceva și suferă și plânge și... Uite, e ca și cum vine către tine și încearcă să-ți ceară alinare. Ce nu știi tu, o femeie matură, o văduvă, poate să fie o femeie matură, o femeie asumată, da? Cineva care fie suferă, fie este o persoană mai singuratică din fire, este o persoană asumată, sinceră. Ia să vedem noi ce nu știi tu. Și un bărbat matur. Aici sunt niște discuții importante. Poate undeva la o instituție publică sau poate este vorba despre două persoane mature din jurul tău. Persoane din familie, șefi de la muncă. Și e o veste despre final aici. Deci se discută niște lucruri pe care tu nu le știi. Mai vreau o carte. Cununie, relație și persoană plăcută. Este cineva care suferă aici, da? Dar sunt și niște discuții despre care tu nu știi în legătură cu un contract, în legătură cu un parteneriat, în legătură cu o căsătorie. Pe neașteptate, o bucurie neașteptată. Uite, un nou început, un gest super pe care cineva îl face. Este o persoană aici care în viitorul apropiat își va deschide inima către tine, da? Și îți va arăta, uite ce am, uite asta pot să-ți ofer sau uite cine sunt cu adevărat. E ca și cum cineva îți iese în cale, da? Te duci să faci un drum, te duci la cumpărături și îți iese cineva în cale. Hai să vedem cu ce are legătură. O bucurie mică, da? În curând, sau mă rog, pe neașteptate, cineva îți face o bucurie mică. Dar este și o veste rea.
Mai vreau o carte. Bani puțini și supărare și un prieten sincer. Da, pe neașteptate cineva îți spune sincer ceva și e posibil să nu-ți placă, da, ceea ce afli sau, așa cum am zis, pe neașteptate, nu știu, te întâlnești cu un prieten și ăsta are niște probleme și îți povestește despre ce e vorba. Ce o să te mire în toată situația asta? Hopa, ochiul, da? Un secret pe care îl afli, cineva care te supraveghează, cineva care vrea să știe totul despre tine. Poate să însemne și o protecție mare pe care o ai. Asta o să te mire. Hai să vedem. Sau ceva ce se poate întâmpla la o zi de sărbătoare, la o zi mare. O să te mire că ceva durează, da? Ceva nu se schimbă, ceva continuă. Ce o să te mire? Numărul 2. O persoană vicleană, poate niște secrete pe care le afli și gelozie. Da? O să te mire faptul că cineva aici vrea să facă o schimbare. Sau o să te mire un secret pe care îl afli în legătură cu o persoană vicleană. Și are legătură cu bani mulți, dragoste sinceră, are legătură cu un proiect mare, cu o casă, o bancă. Mai vreau o carte. Te dorește cineva. Da, surpriza aici că, uite, e cineva care de mult timp a pus ochii pe tine, da? Și e ca și cum omul ăsta vrea să te cunoască, vrea să facă ceva. Uite, e o persoană care vrea să-ți dea un cadou sau vrea să îți facă o surpriză, vrea să se apropie de tine. Hai să clarificăm puțin ce nu știi tu aici, ce-i cu discuția asta între... Este o femeie vădvă, o femeie care, sau nu știu, care a pierdut ceva, o persoană care suferă, da? Este o persoană foarte plăcută, foarte drăguță, da? Și văd aici un bărbat matur și se discută ceva important. Ce nu știi tu? Asul de monede. Deci aici tu nu știi că poate se discută serios despre o nouă colaborare, un nou loc de muncă, o dovadă palpabilă, fizică. Cineva care are multe opțiuni și nu știe ce să facă. Deci, poate avea legătură și cu cineva care are așteptări foarte mari de la tine. Cineva care se crede aici invincibil, doar că nu vede realitatea foarte concret, așa cum e. Sunt niște promisiuni aici, niște lucruri care, nu știu, țin de un contract, de o hotărâre judecătorească, de o decizie importantă, de cineva care tot a mințit, a furat, a trădat. Hai să vedem pe neașteptate. Pe neașteptate, un împărat îți spune ceva direct despre un suflet pereche sau despre o persoană din trecut. O legătură cu zodia Berbec, mai văd, zodia Gemeni, mai poate să fie. Pe neașteptate, aici numărul 2, cineva îți dă o veste surprinzătoare, da? Legată de un copil, legată de trecut, legată de un suflet pereche. Sau poate cineva reacționează ca un copil, da? Și are legătură cu un sfârșit, e un sfârșit dureros, un sfârșit al unei relații, nu știu. Hai să vedem ce o să te mire în toată povestea asta. Trei de monede, 3 de cupe, o petrecere. O petrecere, un triunghi amoros, o discuție. Văd aici pentru unii ideea de studiu, de analiză, că acest aspect este important și asta o să te surprindă. Da? Cineva care minte în continuare sau cineva care, uite, jonglează între două situații, două colaborări, două persoane, două locuri de muncă sau cineva care, poate știu eu, are un interes financiar.
4 de cupe, temperanța, o legătură cu un săgetător. Cineva aici, uite, o să te surprindă că o să-ți propună ceva și e posibil ca tu să nu accepti. Da? Poate să fie și un refuz care ține de o împăcare sau cineva care amână niște lucruri și care te surprinde destul de mult. E cineva care dă dovadă de foarte mult curaj și acționează și zice lucrurilor pe nume. Regele de spade, da? E un inamic aici, e cineva care are niște strategii, așa, niște planuri foarte bine puse la punct. Unii puteți să aveți și o legătură cu soția. Gemeni, balanță, vărsător, da? Însă în unele cazuri simt clar aici că mai e cineva în peisaj. Fie este o rudă care se bagă, o prietenă, poate tu te mai uiți după altă persoană sau partenerul se uită după altcineva. Hai să vedem îngerii romantici ce zic. Îngerii romantici zic să rămâi optimist asupra vieții tale, să gândești pozitiv, pentru că este aici o separare, da? Poți să afli de o separare sau poate tu vrei să închizi un contract, vrei să închizi o prietenie, vrei să te separi de cineva anume. Și mai avem mesajul o dragoste adevărată, da? O dragoste care durează o viață întreagă. Sau poate e ceva ce a durat foarte mult timp sau o dragoste care a fost foarte intensă. Cheamă-ți sufletul pereche. Rugăciunile, afirmațiile și vizualizările te poate ajuta să ajungi împreună cu această persoană. Aici ți se zice clar că trebuie să te rogi, să meditezi, să-ți păstrezi o energie bună pentru a rezolva probleme. Hai să vedem și acest oracol ce zice. Vai, multe mesaje, multe. Avem abundență, noroc, deci poate niște bani care îți vor intra sau faptul că vei reuși să rezolvi ceva care ține de sfera financiară. Cineva se schimbă aici, uite, devine sincer, devine pur, poate e vorba de un bărbat matur, dar e cineva care parcă își schimbă starea de spirit, da, odată la 2 zile. Azi zice una, mâine zice alta. Sau cineva care în sfârșit, da, devine sincer, sinceră. Văd și o persoană aici pură, sinceră, iubitoare, bună la suflet. Și ce cărți mi-au mai ieșit e oportunități, casă. Avem o femeie în vârstă sau o femeie supărată. Da? Cineva care, nu știu, se uită după o ieșire, da? Sau caută un loc unde să stea. Stabilitate, creștere, da? Și avem un bărbat care are o responsabilitate. Deci mi-apare de 2 ori energia aceasta. De 2 ori mi-apare energia aceasta. O cheie, un secret pe care îl afli. Sau cineva care găsește o soluție, e o soluție cu pace. O să fac o excepție și mai iau un mesaj de mici. Sărbătorește-ți relația, da? Bucură-te. Iluzii. Evită, da, să faci greșeala de a face o confuzie între o fantezie și o relație adevărată. Deci aici o să rămâi surprins că, nu știu, au fost niște iluzii, că cineva și-a făcut niște iluzii sau că cineva, nu știu, a mințit. Da? Și o să fii surprins de lucrul acesta. O să fii surprins de lucrul acesta. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Contează foarte mult pentru mine și acestea fiind spuse, hai să vedem, vă reamintesc și de previziunile care apar pe Zodii, pe celălalt canal de YouTube, dacă sunteți curioși, și de asemenea vă reamintesc și de aplicația Cristina Zorba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Vă invit cu mare drag acolo oricând aveți nevoie de o ghitare. Aveți link în primul comentariu dacă sunteți curioși. Vă îmbrățișez și să ne revedem cu bine și data viitoare. Vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.